I came out of the time. The bottom from me, the change of the night. The woman that's not the girl. And what's the opposite? Și par atât de sigur, dar nu știu încotro mă trec. Instinctul meu e cel mai ieftin drum. Trec drept prin viață și să mândru de trecut. Și dacă e să pierd, o iau de la capăt. Rup, dar unde știe